A suferit un infarct chiar înainte de a intra pe terenul de fotbal și a murit după câteva ore la spital. Ioana Loman, fostul jucător la Gaz Metan Media, și urma să joace aseară un meci amical cu una dintre echipele de juniori ale clubului sportiv. A apucat însă să facă doar încălzirea când dintr-o dată s-a prăbușit pe marginea terenului. Echipajul de medici prezent pe stadion a intervenit de urgență și au început manevrele de resuscitare. Având în vedere starea critică în care se afla sportivul, a fost transportat de un elicopter SMURD la Târgu Mureș, însă la scurt timp după ce a ajuns la spital a încetat din viață.